iată că ne vedem din nou pe vlog. Începe să-mi placă chestia asta, deși încă mai am emoții, sper să mă scuzați. E o chestie de obișnuință, cred. Astăzi vom vorbi, după cum v-ați dat seama din titlu, despre o carte. Voi face o mică recenzie, dar mai multe detalii despre carte veți găsi pe dealedianei.ro. Vă las linkul în descriere. Vom vorbi despre o carte a unui autor român contemporan, Cerberus, de Marius Albert Neguț. Este o carte apărută anul trecut, deci este destul de recentă. A apărut la editura Poriro în colecția Ego Proză. În Cerberus avem povestea unui tată, Albert, și a fiicei sale, Mara. Albert este un genul acela de tată foarte protectiv, dar cumva are o motivație. El își crește singur fiica într-un mediu nu foarte pașnic, în cartierul Rahva din București, și are și el trecutul lui, așa că știe cumva cum sunt oamenii din acea zonă și încearcă să o protejeze pe Mara. Poate prea mult, iar evident fetei ca oricărei adolescente nu-i place chestia asta. Ea se revoltă cumva împotriva lui, intrând într-o relație cu genul de băiat cu care Albert nu ar fi sub nicio formă de acord. Dar chestia asta se întoarce împotriva ei, evident. Ea ajunge să fie vândută. Și de aici va începe cu adevărat acțiunea romanului. Albert va porni în căutarea ei, va fi în stare să facă orice pentru fiica lui. Mi-a plăcut foarte mult cartea, nu vă dezvolt mai mult despre acțiune. Ea este scrisă foarte bine, este scrisă într-un ritm alert, dar nu sunt tăiate detalii esențiale. Are și un iz oriental datorită locurilor în care Mara va ajunge, dar nu vă spun unde, rămâne să descoperiți voi. E o carte de citit, nu știu de ce n-am citit până acum acest autor, el era pe radarul meu de multă vreme și mi-a plăcut, m-a convins. M-a convins chiar din primele pagini, ceea ce este un lucru bun la o carte. Până la urmă, cărțile asta ar trebui, să te capteze de la început și să te țină prins până la final. Și modul în care sunt construite personajele, mi-a plăcut cum am văzut evoluția Marei. Totul a avut sens, n-au fost redundanțe. Mi-a plăcut și de Albert, cumva mi-a amintit de Relu din Umbre, personajul interpretat de Șerban Pavlu. Nu știu, eu de fiecare dată când citesc, încerc să-mi imaginez personajele cam cum ar arăta ele, că și fix așa îl vedeam eu pe Albert ca pe Relu din Umbre. Nu știu cine a mai citit cartea, să-mi spună în comentarii dacă și el sau ea a avut această impresie. Asta a fost pentru astăzi, dragii mei. Ne mai vedem, ne mai citim pe deale și până pe data viitoare v-am pupat. Pa, pa!